Hai de capul meu! Filmez Victoria. Oh, yeah! Vezi că zice mie că, numai 46 de secunde în spate ești. Mai puțin. Ești aproape un minut în spatele lor, e foarte mult. Yeah, yeah. Știi cât e puțin? 3. Orice peste 3 e mult. 3 secunde, taci din gură. Iară neagră. Da, Oana, că atât trebuie să apeși. Nu m-a ajutat. Te-am ajutat. Ai de capul meu, Oana. Pentru că ți curva apăsat. Oh my lordy! Ai, Jesus, dar cum mi arată după un minut? Deci, Oana, te-au ajuns din spate. Dar câte le-ai sunt și câte am făcut? N-ai făcut niciunul. Du-te și mă bate ăla roșu, pot să-l bat. Uite, ai făcut un lap, stai. Ești în spate cu 1 minut 25. It's ok, it's ok. Trebuie să mor. Vrei să continui, Oana? Aș vrea că știi. Da, ești pe blocul 3 cu... Nici nu zic cu cât ești în spate. De ce mă filmezi? Iar mă foarte ce stupid. Eu, deci n-am mai văzut pe nimeni să joace așa prost un joc. Asta și data trecută. Dacă merg așa, ce să fac? Dacă merge așa cum? Te-ai bătut tot? Ai oprit? Oh my god, Oana! Deci că n-ar trebui să condăm niciodată. Puna joacă mai bine! Una, rules! Good point. I'm dancing. Nu vrei să arăți cuiva filmarea aia sau zici ce faci? Oh, yeah. Ui, o arăți. Pun pe YouTube. Da. Ce zici? 2 minute 11 secunde. Fucking hey! Stare, știi. Deci ăștia au considerably slower cars decât tine. Filmezi? Ce mirojează? Și mie că s-au urc. Ei, ce tare! Hai de capul meu! Care s-a plantat. Oana, dă cu spatele. Poți să dai cu spatele. Știu că Need for Speed 2 nu puteai să faci așa de ușor, dar... Așa. Câștigată ea? Da, mă termin. Fuck off. Nu se pușe. Mai sunt acolo. Da, nu sunt acolo. Nu așteaptă să termin tu. Ca să poată să plece. Da, ce ai rezolvat? Dar ce am rezolvat? Am câștigat. Vreau să văd ce se întâmplă. Nimic, trebuie să termin. Gata? Asta știi. Dă cu spatele. Dar nu mai am așa. Cauza muzicii sataniști.
sardanisti. Che? Io non riesco sui sardanisti che pronto. Plictisesc Michael. No. Și nu pui asta pe YouTube. No. Ce interesează asta, Vlad? Wow. Ce folosești 2000, nu înțeleg. Și-mi place mie. Nu poți să apeși nitro la toată asta. Vreau să apăs nitro. Merge de asta. Plouă? Da. Ce? Nu știu, Dumnezeu.